Sorin, urmează o rubrică interesantă care ne place la fel de mult amândurora. Și nu numai nouă, Zita, ci și prietenilor noștri telespectatori, pentru că vorbește despre oameni puternici, oameni care au supraviețuit anumitor evenimente, cu bine au trecut prin aceste evenimente, dar care au și puterea să schimbe evenimentele din jurul lor. V-ați prins, dragi prieteni, urmează rubrica Romul care schimbă lumea. Dedicat! Este unul dintre cei mai ambițioși tineri pe care i-a întâlnit echipa de la Și eu m-am născut în România. Se numește Cristi Mihalache și e unul dintre sportivii practicanți de karate de la Clubul Sportiv Scorpion și de la Clubul Dinamo din București. Totodată e și membru al lotului național de karate. Pasiunea lui a început dintr-o curiozitate copilărească, însă în prezent a ajuns să îi răpească aproape tot timpul. Cristi a mers mai întâi la sala de karate doar din curiozitate, pentru ca mai apoi să simtă o atracție deosebită pentru acest sport. Ce a urmat? O poveste de succes. Ziua aceea a fost una unică pentru mine, pentru că m-am îndrăgostit de acest sport, pentru că am ajuns să iubesc acest sport și să îmi doresc să fiu cel mai bun. A fost acea zi în care am ajuns într-o sală de karate, unde antrenorul meu, Cătălin Dumitru, era pe atunci puțin mai tânăr, ce-i drept, eu foarte mic, și m-a îndrumat către calea cea bună să fac acest sport minunat. A fost un copil care a ascultat ce am spus, a mers pe drumul acesta al karateului, al sportului. Complexitatea tehnicilor lui Cristi ascunde în spate mii de ore de antrenament, de muncă asiduă, dar și de depășirea propriilor limite fizice. Am ajuns să practic acest sport la vârsta de 8 ani, când am intrat într-o sală de karate. Sportivii din acea sală erau mult mai mari ca mine, erau mai buni ca mine, cei drept că eu eram la început. Mi-am dorit extraordinar de mult să ajung și eu ca ei și, de ce nu, mai bun ca ei. Într-un final am ajuns mult mai bun ca ei și mă mândresc chestia asta. Începând cu anul 2005, au urmat multe competiții, atât naționale cât și internaționale. Premiile și medaliile câștigate de Cristi de-a lungul timpului îl fac să se simtă mândru că a ajuns acolo unde și-a dorit. Sunt multiplu campion național. Ultima oară am câștigat la europene, fiind la seniori, am luat 2 medalii de aur. După care am participat la mondiale acum vreo 3 luni de zile. Am fost în Slovenia, am ieșit campion mondial, din nou la seniori. Iar înainte, având categoria de juniori, am ieșit dublu campion european și încă o dată campion mondial. Ce anume îl ambiționează să meargă mai departe? Mă ambiționează în primul rând antrenorul meu, Cătălin Dumitru. Este cel mai bun sportiv al meu, îl cunosc de la 6 ani, îl pregătesc de la 6 ani. Are cele mai bune rezultate din Federația Română de Karate, fiind cel mai bun sportiv al Federației și cu siguranță va rămâne așa. Am foarte mare încredere în el, sperăm să aducă rezultate foarte bune la următoarele competiții. Să sperăm că acest sport va deveni și sport olimpic și ușor voi ajunge să urc din ce în ce mai sus. Este unul dintre cei mai buni sportivi ai României și din toate generațiile și este omul meu de încredere. Mă bazez pe el, mi-a devenit între timp și coleg și sperăm să facem lucruri mărețe împreună. Ca un frate pentru mine de 11 ani de zile, de când ne cunoaștem și de când ne antrenăm împreună. Ne ajutăm reciproc, sfaturi până la problemele personale, problemele de antrenament. Este foarte bun. Mă antrenează, mă susține
îmi dă sfaturi bune, mă încurajează la competiții și eu îl consider cel mai bun prieten meu de la sală. Are o viață disciplinată, cu multe ore de muncă la antrenamentele epuizante de karate, disciplina sportivă pe care s-a axat pentru a-și găsi drumul în viață. Asta și pentru că își dorește să semene cu sportivul pe care îl admiră foarte mult. Am așa un idol în karate și acela este Rafael Agaev. Îmi place foarte mult de el pentru că este un tip foarte ambițios, muncitor. Am avut ocazia să mă antreneze odată la un stagiu de pregătire și am învățat multe lucruri de la el și sper să ajung și eu la nivelul acela. Tânărul are și alte preocupări frumoase. Sunt instructor de fitness la o sală. Și dorește totodată să devină și antrenor. Pasiunea mea este aceea de a antrena copiii și a crește campioni. În prezent, Cristi vrea să îi vadă și pe ceilalți tineri că îi calcă pe urme și are argumente serioase. În primul rând, sănătatea din ziua de astăzi. Calculatorul, nu zic că nu e bun, dar nu este atât de bun pe cât pare. Și mai bine practici un sport, oricare, nu neapărat karate, decât să stai jos și să te plictisești pe scaun. Echipa de la Și eu m-am născut în România a dorit să-i facă o surpriză lui Cristi și l-a vizitat la sala de antrenamente chiar în ziua în care a împlinit 20 de ani. Tortul primit din partea emisiunii și urările sincere i-au adus zâmbetul pe buze. Și iată că acum a devenit un om matur, are 20 de ani, mă mândresc cu lucrul ăsta, mă mândresc că a crescut lângă mine și că am pus și eu umărul la educația și formarea lui. Îi urez multă sănătate, la mulți ani și foarte, foarte multe rezultate și de ce nu să vină cu medalia de aur de la campionatul european. Toate dorințele să îi se împlinească și ce mai bun să fie pentru el. Suntem convinși că povestea de succes a lui Cristi nu se va încheia aici. Și asta din simplul motiv că tânărul are stofă de învingător. Luptă ca să ajungi sus. Pentru că dacă nu lupți să ajungi sus și să-ți dorești ceva cu adevărat, nu vei ajunge. La Chestiuni Rome vă arătăm ce mărturii păstrează astăzi lagărul de la Auschwitz prin ochii celor care i-au supraviețuit. Ca de obicei, cele mai îndrăgite melodii lăutărești vor putea fi urmărite doar la noi în emisiune. Ascultați muzică de calitate până aproape de ora prânzului doar la Și eu m-am născut în România.